Soarele încă nu a răsărit peste delta Dunării. Stuful este nemișcat, apa pare o oglindă, iar ceața acoperă canalele înguste ca o pătură subțire. Din depărtare se aud doar broaștele și foșnetul tresteilor. Apoi, dintre umbre, apare o siluetă albă, merge încet, fără grabă. Fiecare pas este atent măsurat, ca și cum ar cunoaște fiecare denivelare ascunsă sub apă. Acesta este lopătarul, una dintre cele mai elegante păsări ale deltei Dunării și una dintre cele mai spectaculoase păsări de apă din Europa. La maturitate, ajunge la aproape 90 de centimetri înălțime, iar anvergura aripilor poate depăși 1,30 de centimetri. Penajul său este aproape complet alb, iar în lumina dimineții pare că strălucește. Picioarele lungi și negre îl ajută să înainteze prin apele puțin adânci, iar ciocul lung, terminat cu un vârf lat în formă de lopată, îl deosebește imediat de orice altă pasăre din România. Primăvara, în perioada de reproducere, devine și mai elegant. Pe ceafă îi apare o creastă lungă de pene, iar la baza gâtului se observă o pată galben-portocalie. Masculul și femela seamănă atât de bine, încât de multe ori doar dimensiunile ușor mai mari ale masculului îi pot trăda identitatea. La prima vedere, seamănă cu un stârc sau cu o egretă. În realitate, clasificarea biologică îl așează în aceeași familie cu ibișii. Dar dacă ibișii folosesc un cioc lung și curbat pentru a cerceta mâlul, lopătarul are o strategie complet diferită. Lopătarul nu trăiește oriunde există apă, are nevoie de un loc foarte precis. Îl întâlnim în delta Dunării, în complexul lagunar Razim-Sinoie și în alte câteva zone umede din sud-estul României. Preferă bălțile liniștite, lagunele, canalele, lacurile cu stufăriși și mlaștinile unde apa este puțin adâncă. Pentru el, adâncimea apei este esențială. Dacă apa este prea adâncă, nu poate ajunge cu ciocul până aproape de fund. Dacă bălțile seacă, odată cu ele dispar și vietățile cu care se hrănește. De aceea, uneori, doar câțiva centimetri în plus sau în minus în nivelul apei pot transforma un loc perfect într-unul inutil. Ajuns într-o astfel de baltă, începe adevărata demonstrație. Spre deosebire de stârci, care rămân nemișcați și urmăresc atent fiecare mișcare a prăzii, lopătarul nu stă niciodată prea mult pe loc, înaintează încet prin apă, cu capul plecat și ciocul ușor întredeschis. Apoi începe să-l miște ritmic din stânga în dreapta. Privit de la distanță, pare că explorează apa la întâmplare, dar nimic nu este întâmplător. Interiorul ciocului este extrem de sensibil. În clipa în care un peștișor, un crustaceu, o larvă de insectă sau un mormoloc îi atinge interiorul, reacția este aproape instantanee. Nu urmărește prada cu privirea, o descoperă prin atingere. Pentru noi, lumea este construită în jurul ochilor. Pentru lopătar, lumea începe la vârful ciocului. Forma lată a acestuia îi permite să cerceteze o suprafață mai mare la fiecare mișcare, iar trecerea continuă prin apă poate pune în mișcare vietățile ascunse printre firele de stuf sau în mâlul de pe fund. În acea fracțiune de secundă,
Ciocul se închide cu o precizie uimitoare. Meniul său este surprinzător de variat. Pești mici, larve de insecte, crustacee, viermi acvatici, mormologi, broaște tinere și uneori moluște, toate pot deveni hrană. Dar această tehnică nu îi ajută doar pe lopătari. Biologii au observat că egretele urmăresc uneori aceste păsări în timpul hrănirii. Mișcarea continuă a ciocului sperie numeroase viețuitoare ascunse în vegetație, iar egretele profită de ocazie și capturează prada scoasă la iveală. Fără să știe, lopătarul devine astfel un aliat pentru alte păsări ale deltei. În zilele liniștite, poate petrece ore întregi căutând hrană. Nu are nevoie de atacuri spectaculoase. Răbdarea și sensibilitatea ciocului îi sunt suficiente. Dar primăvara, preocupările lui se schimbă complet. Instinctul îl cheamă înapoi spre colonia în care va începe o nouă generație. Primăvara schimbă totul. În locurile care, până nu de mult, păreau liniștite, apar dintr-o dată zeci, apoi sute de păsări albe. Aerul se umple de zboruri continue. Unele aduc crenguțe, altele poartă fire lungi de stuf. Pretutindeni se aud chemări joase și clămpănituri ale ciocurilor. A început sezonul de cuibărit. Lopătarii sunt păsări sociale și preferă să cuibărească în colonii numeroase. Uneori cuiburile sunt atât de apropiate încât între ele rămâne mai puțin de 1 metru. La prima vedere pare o aglomerație imposibilă și totuși fiecare pereche își cunoaște locul. În această perioadă, penajul adulților devine și mai elegant. Creasta lungă de pe ceafă este acum mai vizibilă, iar pata galben-portocalie de la baza gâtului contrastează cu albul penelor. Înainte de depunerea ouălor, perechea își consolidează legătura printr-un ritual discret. Masculul aduce fire de stuf și crenguțe, iar femeia le așează cu grijă în cuib. Cei doi își apropie capetele și își ating ușor ciocurile și comunică prin gesturi fine, aproape tăcute. Nu este spectacol zgomotos, este colaborare. Zi după zi, platforma de stuf și crenguțe devine tot mai mare și mai rezistentă. În cele din urmă, femeia depune de obicei 3 sau 4 ouă. Din acel moment, responsabilitatea este împărțită. Masculul și femeia clocesc sperând timp de aproximativ 3 săptămâni, astfel încât ouăle să fie protejate aproape fără întrerupere. Apoi, într-o dimineață, colonia se umple de o nouă generație. Din ouă ies pui acoperiți cu puf albicios, complet neajutorați. Dar există un detaliu pe care puțini oameni îl observă. Ciocul lor nu seamănă aproape deloc cu cel al adulților. Este aproape drept. Forma lată, care îi va transforma într-unul dintre cei mai eficienți vânători ai apelor, puțin adânci, se dezvoltă treptat în lunile următoare. Până atunci, întreaga lor viață depinde de grija părinților. De mai multe ori pe zi, adulții se întorc din bălți cu hrana adunată. Puii îi întâmpină imediat, își introduc ciocul adânc în gura părintelui și stimulează regurgitarea hranei. Privită pentru prima dată, scena poate părea brutală. În realitate este unul dintre cele mai eficiente moduri prin care păsările de apă își hrănesc puii. Pe măsură ce zilele trec, colonia devine din ce în ce mai scomotoasă. Puii cresc repede,
aripile se acoperă cu pene, mușchii se întăresc, iar într-o zi, unul câte unul, părăsesc cuibul pentru primul lor zbor. Dar spre deosebire de multe alte păsări, acesta nu este sfârșitul copilăriei. Chiar și după ce pot zbura, părinții continuă să-i hrănească și să-i însoțească încă multe săptămâni. În acest timp, tinerii învață să recunoască locurile bogate în hrană și să stăpânească tehnica delicată a măturării apei cu ciocul. Abia atunci sunt pregătiți pentru cea mai mare provocare din viața lor. Primul zbor este doar începutul. În doar câteva săptămâni, puii, care până de curând își așteptau părinții în cuib, încep să-i urmeze prin bălțile deltei. Încă mai cer hrană, dar în același timp privesc cu atenție fiecare mișcare a adulților. Așa învață. Nu există un drum scurt spre independență. Fiecare balans al ciocului, fiecare pas prin apa puțin adâncă și fiecare captură reprezintă o lecție pe care tinerii o repetă zi după zi. Curând, vara începe să se apropie de sfârșit. Coloniile se golesc încet, iar peste delta Dunării apar stoluri tot mai numeroase. Păsările, care doar câteva luni înainte își apărau cuiburile, se adună acum pentru o călătorie uriașă. Urmează migrația. Unele stoluri vor ierna în jurul Mării Mediterane, iar altele vor continua drumul până în nordul Africii. Indiferent de destinație, toate au nevoie de același lucru, zone umede unde se pot opri pentru a se hrăni și a-și reface energia. Fără aceste popasuri, o călătorie de mii de kilometri ar deveni imposibilă. Studiile asupra păsărilor inelate au arătat că exemplarele născute în aceeași colonie pot urma trasee diferite și pot ierna în regiuni aflate la sute sau chiar mii de kilometri distanță una de alta. Cu toate acestea, multe exemplare adulte revin an la rând în aceeași colonie în care au cuibărit, ca și cum ar păstra în memorie locul unde și-au crescut puii. Însă nu toate păsările ajung din nou acasă. Pentru tinerii aflați la prima migrație, acesta este cel mai greu examen al vieții. Furtunile, perioadele lungi fără hrană, epuizarea și lipsa unor zone umede potrivite fac ca primul an să fie și cel mai periculos. Dar nici după întoarcerea în delta Dunării, pericolele nu dispar. Șacalii, vulpile, câinii hoinari sau mistreții pot distruge cuiburile construite la nivelul solului, iar ciorile și pescărușii mari profită uneori de orice clipă de neatenție pentru a fura ouă sau pentru a captura puii abia eclozați. Și totuși, cel mai mare dușman al lopătarului nu este un prădător, este omul. Secarea bălților, transformarea zonelor umede în terenuri agricole, poluarea și deranjul provocat în timpul cuibăritului reduc treptat locurile de care această pasăre depinde pentru a supraviețui. Pentru lopătar, dispariția unei singure bălți nu înseamnă doar pierderea unui loc de hrănire, poate însemna ruperea unei verigi dintr-un drum pe care stolurile îl urmează de generații. Iar când primăvara revine din nou peste delta Dunării, cei care au supraviețuit se întorc. Peste stufărișuri apar din nou siluetele albele. Se aud aceleași chemări discrete, încep să fie construite alte cuiburi și peste puțin timp, într-unul dintre ele, va apărea un pui cu un cioc aproape drept. Un pui care în câteva luni va învăța să transforme o simplă mișcare
din stânga în dreapta, într-una dintre cele mai eficiente tehnici de hrănire din lumea păsărilor. Soarele începe să coboare peste delta Dunării, stolul se îndepărtează încet, iar liniștea se așterne din nou peste ape. Mâine dimineață, când ceața va acoperi din nou canalele, un alt lopătar va păși încet prin apa puțin adâncă, căutând o lume pe care noi nu o putem vedea, iar povestea va începe din nou.